nu este bai. Ce mai ziceți? Da. Plecați la telefon. Să vă zic. Hai că să vă abonați, să dați un like, băieții mei. Vreau o promovare, te rog frumos. Să dă Dumnezeu sănătate cine îmi dă o promovare. Îl pup toată familia lui. Fac și 100. Am zis 100 de abonați, că îmi fac mereu fața. Nu mă vint. Nu vă vint. Tu. Nu mă vint. Tu. Nu pot. Stai puțin. Nu mai secundă. Nu mă mint. Nu vă vint. Eu zic... Nu mă mint. Nu vă vint. Ca să înțelegi voi. Nu te mint, așa. Nu te mint. Nu vă mint. Nu vă mint, mă, așa. Nu mă mint, bă. Băieți mei, tu n-ați că nu vă mint. Nu vă mint. Nu sunt eu de la niciun. Eu la 100 de abonați, eu sunt doar pe aia. Eu cum zic, eu vreau să fac. Când zic ceva, eu fac, frate, eu fac. Nu, fac, frate. Vă arăt fața. Mi-arăt. La 100 de abonați să vedeți cum e. Să vedeți dacă vă place cum sunt eu. Model așa, fața. Să vă arăt fața la 1000 la 100 de abonați. Dar mai e mult până facem. Ce să... Dar ce zic pe aici? Bă, Crăciun fericit. Și v-am pupat. Pa. Să fie Crăciun fericit. Și dacă să nu fiți și nu voi, dacă mi-aduceți la abonați să fiți din simțit, măcar de Crăciun să mi-aduceți. 1, 2, cât puteți. Crăciun fericit, pa!